Bună! Stați că nu mă văd. Am pus un episod de mult, chiar de mult. Și am spus să fac și un episod. Ceea ce la filmez cu selfie-stick-ul. Și am spus și eu să fac un episod mai nou. Acela să fie săritul corzii. Adică cum știi să sari, ce fac, cum poți să fac. Da, și pentru prima dată să vă învăț să vedeți coarda, mi-am luat o pereche de papuci cu o rochiță și tot. Da, în prima dată coarda trebuie să ți-ai lângă noi. Și când vedem că coarda este așa, noi sărim. Deci, începem din nou. Hai, 3, 2, 1 și 2, 3, 4. Deci am sărit 4. Hai să sărim din nou. 3, 2, 1 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 2, 1 și 1. 3, 2, 1 și 1, 2, 3, 4, 5. Am făcut 5. Da. 5. Nu văd. Da. Am făcut 5 sărituri la coardă. Acum mai stăm puțin și să vă spun ceva. Nu chiar orice copil între vârstele 11-12 ani poate să sară coarda. Poate să sari coarda și de la 3 ani. De exemplu, verișoara mea, Beatrice, poate să sară coarda. Avem ca mine. Foarte bine poate să sară și are 5 ani. Deci, asta înseamnă că poate să sare orice copil. Scuzați-mă, am cam obosit. Da, și o să vă învăț și pasul 2, adică cel de făcut înainte. Am obosit. Să dăm un pic de pauză. Am revenit la cum am spus și vreau să vă spun că vă iubesc. Obosesc că vorbesc. Sau obosesc, dar foarte tare. Da. Deci vreau să vă spun ceva. Avem 4 abonați până acum și vreau să am și mai mulți. Deci până în iulie, până de ziua mea, vreau să mă am măcar 10-20. Deci dacă se poate, cine se uită la mine și dacă îi place ce fac eu, să-mi dea un like acolo sau să se aboneze. Dacă n-ai cont, faci cont. Și, da, stau într-un foișor. Bine, când v-am arătat casa mea, am și așa. Da, o să fac și curtea mea în curtea mea, o să mai fac alt episod. Da, și vreau să vă mai spun că să vă abonați la contul meu. Da, așa că să vedem în partea a doua, adică săritul corzii. Vă pup și vă iubesc, pa!